Am oprit, că am greșit în loc să o iau pe soția Urzice, nu l-am înspre Ploiești. Am oprit acolo, m-am asigurat și am vrut să întorc și m-am scris pe banda asta și m-am întors. S-a venit mașină din spate și m-a răsturnat. Mașina aia de acolo. Avea viteză? Vede, cred că avea viteză, dacă m-a bubuit atât de tare. Dar m-a răsturnat, doar avea viteză, cred. Câți pasageri aveați și de unde ați plecat, unde mergeați? 14 copii și 4 adulți. Plecam de la Suceava, de la Centrul Cultural Bucovina, la Etno, pentru copii, pentru care cu muzica populară. Unde duceți acum? Unde mergeți? Protecția copilului. Vor sta acolo peste noapte sau cum? Nu, vine microbus de la Suceava și... Îi ia. Da. Ne-am deplasat la fața locului cu 7 ambulanțe SAJ și o ambulanță SMURD, o auto specială de stingere a incendiilor și una de descarcerare împreună cu punctul medical avansat. S-a luat măsura de triere a persoanelor afectate, era vorba despre 16 copii, 4 adulți venind de la Suceava, un ansamblu folcloric care se deplasa la București și un conducător auto. După transportarea celor 7 persoane care aveau nevoie de asistență medicală la spital, ceilalți au fost preluați, copiii ceilalți au fost preluați cu un microbus de la Palatul Copiilor, Buzău, și transportați la Autoritatea pentru Protecția Copilului, unde li se va acorda asistență psihologică și de asemenea vor sta într-un spațiu mai liniștit până când se vor termina formalitățile privind accidentul.